Salutare tuturor, bine m-am găsit un nou episod de astăzi. Cum instalați Brawl Stars Hold mod. Înainte să începem episod, nu uitați să dați un subscribe, să facem 30 de abonați măcar. Și un like, un like, să peste un like. Dacă facem peste un like, să mulțumim, dar în fine. Dați pe doilea link de tipul ăsta. Eu am instalat. Să vă arăt. M-a băgat în drive google.com. Descărcat. O să vă las un link de către videoclipul. La Gmail-ul, oricare vreți voi, ok. Și dați pe programul de instalare. Se instalează. Dacă eu am instalat, dar în fine. Am atărat. Asta vă arăt unic. Dacă n-ați... Adică asta puteți găsi pe YouTube. Dominic Brawl Stars. O să intrăm. Acest real, asta nu este. Asta este realul. Nu este realul. E cu mod. Pardon. De asta mai am venit eu pe episodul că am luat o pauză 4 zile. Să ne așteptăm să ne bage. Vedeți? Cum să aștept să mă bage pe contul mare. O să arăt și unii de bravo din ei. Dar nu o să dau mai că n-are sens. Uitați foarte mult, uitați și eu. Uita. Colt, Bull, Jesse, Brock, Nelson, Ball, Unica, Super, Café, Bowl, ce să vă arăta. Pe prima, chiar era faină atunci. Nu știu ce a fost versiunea asta. Bravo, Bobby, Poco, Ricochet, David, Penny, dăm un pic mai jos, Piper, Sam, Tara, Spike, Cry, eu n-am voce, și asta este tot. Am uitat un rău. Am voce. N-are voce. Nu știu de bine făcută versiunea asta, dar... Merge. S-a bucat. Mi s-a închis și aplicația. Dar o să vă meargă. A mine nu merge bine telefonul. N-am ce face. Hai să uităm la dată. Că nu știu dacă unul s-a dat. Și vă puteți face pe ăsta, dacă vreți.
Mario. Bine, trebuie. Nu știu. Am publicat. Dar să mă privești. Dar să mai știu contul mic. Intrăm acum. Interesant știi despre varianta asta, dar... Nu știu că o să vă meargă și vouă, mie merge. Trebuie să vă meargă. O să discutăm cu aceea. Acum, nu mai sunt cam bucurte. N-ar fi asta să lucruri. N-ar fi să lucruri. Nu, dacă nu lucruri. Păi nebun. Tenis. Din Braublox. Nu așteptam să pice. Mai bravo aici. Aici avem primul. Contul ăsta. Deci gemul. Hai să nu știu asta. Acum dacă putem cumva puteți pe 20. Asta nu. Nimic. Nu puteți juca știi asta. Interesant de poiul. Ca, dar... Cam sunt o problemă, cam buguit asta. Dar este unet. Că mapa asta. Tot e brava. Hai că ia pe body. Fără skin. Am văzut că are un efect. Uite asta efectul. Hai ce fac efectul ăsta? Nu pot să te ținut. Apa s-a fost cu spate. Nu știu. Apa a fost acolo de la final. Am răspuns odată. S-a intrat și bine. Dacă nu, nu intrat.
Care problema jocul ăsta? Nu poți să-i tine. Mai vreau să spun ce tine. Da, acum nu vreau să mai zic. Mai bun nici. Ce mai trebuie? Asta. Nu sunt foarte ieftin. Să vă vină în toperea asta cu rasta suboficială. Puteți intrați dacă vreți. Deci ăsta a fost episodul de azi. E unul scurt. Gata. Ne vedem data viitoare la un nou tutorial. Deci că mâine vom ne vedem mâine.